Hristos, mărturia mea. Capitolul 10. Ușor e jugul lui Hristos. Rămâi pe brazda dreaptă cu ochii către țel și apasă plugul cinstei cât mai adânc să are. În Dumnezeu te încrede, cu tine este El și grâul tău va umple mulțime de grânare. În tinerețea mea de la țară, tatăl meu avea odată un bou anume Iambor. Am mai scris eu undeva niște întâmplări și niște adevăruri despre el. Iambor se născuse și crescuse la casa noastră. A devenit un bou blând și cu minte, puternic și ascultător, răbdător și harnic, mai mult ca oricare dintre ceilalți străgători la jugul nostru. El nu numai că ducea aproape singur toată povara la care era înjugat, dar niciodată n-a lăsat carul la mijlocul drumului, oricât a fost de greu și de încărcat. A căzut în genunchi, dar așa l-a scos, prin pietre și prin lemne, carul până în vârful dealului, nu l-a lăsat. Niciodată n-a părăsit munca lui și n-a fugit de jugul său. A dus cât i s-a încărcat și a suit până la vârful dealului cu povara pusă, chiar dacă trebuia să tragă în genunchi. I se zdrințuise pielea de pe genunchi odată, de pietrele prin care suia cu carul încărcat, dar n-a dat înapoi și nici n-a cotit în altă parte ca să scape. Frumusețea purtării lui Iambor începea de la intrarea lui în jug. Oricât de obosit, ori de flămând era, culcat în gras sau mâncând la iezle, ori la iarbă pe câmp, era de ajuns ca tata să-i arate jugul și să-l cheme: Iambor, hai la jugul tău. Era de ajuns ca el să-ți și scula greoi dacă era culcat și obosit, ori lăsa mâncarea chiar dacă încă nu se săturase, și uitându-se ascultător în ochii stăpânului său, venea încet și intra cu grumazul lui puternic în jugul ridicat de tata până în dreptul lui. Apoi tata, punându-i resteul, Iambor rămânea acolo, ținând singur jugul sus, până era adus și celălalt bou, soțul lui, care numai cu greu și de frică venea la jug. Acum ajuns și eu aici la jugul Domnului, la care trebuia să trag din greu, mi-am adus aminte de ascultarea lui Iambor, de hărnicia lui, de răbdarea și de tăcerea lui în fața muncii și a jertfelor grele pe care îi se cereau lui atunci să le facă. Mi-am adus aminte de supunerea și devotamentul lui Iambor față de stăpânul său, tata. Mi-am adus aminte de luarea jugului de bunăvoie la cea dintâi chemare, de renunțarea lui la orice drept de mâncare și odihnă când era nevoie de muncă și de ascultare, fără condiții și fără cârtire și fără nicio plată. Munca pe care trebuia să o fac și eu aici, la lucrul Domnului, era cea cam ca a lui Iambor la casa părinților mei, lungă, obositoare și destul de grea pentru nivelul puterilor mele. Mai întâi trebuia să învăț totul de la început. Luat de la țară și strămutat la oraș, trebuia să fiu foarte atent la absolut tot ce aud, la tot ce văd, la tot ce spun, la tot ce fac, pentru a nu face de rușine locul și numele sfânt în care lucram. De la cel mai mic gest până la cel mai mare cuvânt, la toate eram cu foarte mare băgare de seamă. Trebuia să învăț să citesc, nu atât pe rânduri, ci printre rânduri și pe sub rânduri, fiindcă adevărul de cele mai multe ori nu se spune, ci se tace, și nu se arată, ci se ascunde. Iar în misiunea pe care o aveam eu, trebuia să învăț cum dintr-un grăunte se face un lan, dintr-o idee o pagină și dintr-o lacrimă o cântare. Trebuia să învăț de la felul cum se ține în mână un condei până la felul cum se umple cu el o pagină albă cu litere de aur și de foc. De la felul cum să te apropii de suflete până la felul cum să îngenunchi cu ele la picioarele mântuitoare ale crucii lui Hristos. Toate a trebuit să le învăț.
acolo, ca Iambor, muncind, răbdând, ascultând. Și toate acestea a trebuit să le învăț pe viu, lovindu-mă de ele, uneori ca de niște colțuri de piatră, cu capul gol, făcând experiențele aspre și dureroase, ale căror urme le porți și astăzi pe suflet, după cum port pe mâini și pe picioare toate urmele tăieturilor, ale împunsăturilor sau ale loviturilor pe care le-am îndurat de-a lungul anilor mei la jugul lui Hristos. Căutam să ocolesc cât mai mult confruntările cu neștiința mea, până când voi ajunge să o depășesc singur. Trebuia să-mi încătușez pornirile, să-mi însușesc prin lupte și prin lupte acestea crâncene tot ce pierdusem în anii când nu puteam face nimic. Cunoștințele răvășite pe care le strânsesem din grămada de cărți și de reviste pe care le citisem la întâmplare pe acasă, erau singura zestre cu care venisem în lumea asta nouă și pretențioasă în care mă aflam. Aici, nici voința mea puternică, dar săracă, nici memoria mea atentă, dar slabă, nu-mi puteau fi de ajuns pentru tot ce trebuia să știu și să fac atunci și acolo unde mi se cerea atât de mari și de serioase lucruri în preajma unui atât de mare, dar și de vulnerabil uriaș al credinței, și în locul atât de înalt, dar și atât de lovit de la centrul unei mișcări duhovnicești, care era ca o avalanșă pornită din vârful înalt al Golgotei, trebuind să fie atât de atent și de competent îndrumat, spre a nu se sfărma subit de vreuna din multele stânci vrăjmașe asizate de-a lungul drumului ei, sau a nu se împrăștia undeva fără niciun rost și fără niciun viitor. Părintele Iosif, acest uriaș al lui Dumnezeu, era atât de bolnav și de slăbit trupește, încât numai o minune a Domnului îl ținea în viață. Munca și hărțuirea aceasta, la care era expus de atâtea planuri, de la inițierea acestei lucrări unice până la organizarea și alimentarea ei, îi cerea puteri mult mai mari decât omenește se puteau gândi și avea el. Și îi cereau ceasuri mai multe decât aveau zilele și nopțile lui. Cele două boale neiertătoare de plămâni și de intestin rodeau necruțător în trupușorul lui, puțin din care mai rămăseseră doar niște moaște chinuite pe care dragostea lui Dumnezeu și ura vrăjmașului le storceau în aceeași măsură. Este o tactică știută a vrăjmașului oricărui unități, că atunci când vrea să nimicească unitatea, îi atacă mai întâi steagul și pestegarul acestei unități. Vrăjmașul știa bine că atunci când a doborât steagul, unitatea aceea cade de la sine, iar ca să doboare steagul, trebuie să fie mai întâi doborât stegarul și echipa lui. Așa s-a procedat totdeauna. Așa se proceda acum și cu părintele Iosif, stegarul oasei Domnului. I-au fost atacați în grup toți sprijinitorii lui, apoi fiecare în parte, spre a-l face să rămână singur. Pe unii i-au înlăturat cu amenințări, pe alții i-au atras prin promisiuni, amenințări și șantaj. Căzând ai lui, gândeau prigonitorii, va cădea și el. Căzând el, va cădea și ideea. Căzând ideea, se va zădănici și risipi toată înșghebarea din jurul ideii. Acesta era planul și calculul vrăjmașului care lovea. Și-a căzut într-adevăr cu grămada încă de la primele lovituri, toți vitejii ofițeri ai oastei, cum se numeau ei înșiși, pompos și pretențios. Toți cei din așa zisa elită a oastei Domnului, în frunte cu cei din București, dintre care și cei mai lăudați erau scriitorii Ion Oprișan, Lascarov Moldoveanu, preotul Chiricuță, Gafton, Paschia și alții din multe alte părți. Odată ce autoritatea clericală a luat o drastică atitudine contrară cuiva, pe drept sau pe nedrept, nu conta pentru ei. Toți acești aserviți ai cucerniciei oficiale, direct sau indirect, au fost gata să urmeze cu slugărnicie cea mai dezonorantă
poruncile și exemplul acesteia, dar chiar depășind-o uneori în zel și în cruzime. Câinele uneori este mai rău decât stăpânul. S-a repetat aidoma și aici toate cele ce s-au petrecut și în cazul Mântuitorului, când cărturarii se asociaseră josnic de vinovat cu fariseii împotriva mântuirii sale, deși ei n-aveau nimic de câștigat și numai de pierdut pentru cultură din această asociere. Atacurile prin gazetele și prin circularele oficiale curgeau necruțător asupra părintelui Iosif, a foii sale Iisus Biruitorul și asupra celor ce îl sprijineau și rămăseseră atașați, pe lângă loviturile morale, prin insulte, calomnii, minciuni, denaturări de tot felul și până la măsurile polițienești cu sigilarea tipografiei, cu sistarea foii, cu furarea adreselor, cu confiscarea mandatelor sosite pentru cărți și pentru revistă, cu returnarea corespondenței, cu intimidarea colaboratorilor. Nici una din aceste nedreptăți n-au fost cruțate în lupta pentru doborârea stegarului și nimicerea unității oastei. Dintre cei mulți care trecuseră și se opriseră câte un timp în jurul părintelui, abia mai rămăseseră noi cei câțiva care n-au plecat. Cu aceștia lucrarea de la centrul oastei continua fără oprire și izvorul se revărsa puternic, făcând să rodească până departe grâul cel curat semănat cu hărnicie în suflete. În țară și peste hotare, marea majoritate a fraților simpli stătea tare unită în jurul stegarului și steagului oastei, dar rândurile intelectualilor s-au prăbușit sub obligațiile lor față de oameni, crezute pentru ei mai puternice decât obligațiile lor față de Dumnezeu. Mi-am pus atunci și de atunci până astăzi mereu marea și dureroasa întrebare, la care nu-i pot găsi un răspuns mulțumitor nici acum. De ce oare cărturarii, oamenii culți, oamenii culturii, oamenii cărții se unesc mereu cu fariseii, cu oamenii stagnării și ai interesului egoist și fățarnic? De ce oamenii culturii, în loc să rămână fideli adevărului pe care ei îl cunosc și îl pătrund mai bine ca oricare alții, cad mereu în compromisuri și cedează mereu formalismului bigot și conservator și prin asociere de nivel se unesc cu minciuna care este mereu cu cei culți, împotriva adevărului care este mereu cu cei desculți? În lucrarea lui Dumnezeu am învățat adevărul amar, că nu te poți vizui aproape niciodată pe cărturari. Domnul a știut de la început acest mare adevăr, de aceea nu și-a ales printre ucenici și printre trimișii lui niciun diplomat și niciun închipuit dintre cei care își caută toată valoarea lor în hârtie sau în haină, ci dintre cei care o au această valoare în smerenie și în sinceritate. Noi însă nu știm acest adevăr, de aceea ne înșelăm mereu crezând contrarul. Bineînțeles că sunt și excepții, dar foarte rare. Dumnezeu să binecuvinteze aceste excepții, căci tocmai prin raritatea lor dovedesc cât de valoroase sunt. Desigur vin și cărturari la Domnul, vin uneori chiar foarte mulți și poate că rămân și dintre ei unei un timp mai scurt sau mai lung. Rămân însă atâta vreme cât totul le surâde senin și pașnic, liber și oarecum avantajos. Dar îndată ce vin vremile de încercare, împrejurările de primejdie, soluțiile de risc, atunci ei, cu grămada cea mare, sunt gata să se lapide, să caute compromisul sau umbra, de teama să nu-și piardă nimic, sau cât mai puțin pentru Hristos. Nu pot renunța aproape niciodată și aproape niciunii la situațiile privilegiate, la condițiile de confort, la relațiile de castă. Fiți obiectivi și judecați drept și veți vedea că aproape 100% așa stă situația în orice loc. De ce oare Mântuitorul lumii, Fiul lui Dumnezeu, Stăpânul Universului, venind pe pământ, nu s-a născut în vreun palat împărătesc, nici din vreo prințesă imperială, nici nu și-a ales ca ucenici ai săi dintre niște filozofi? Doar în felul acesta ce ușor i-ar fi fost să-și răspândească Evanghelia sa
și să-și supună pe toți oamenii. Slăvit să fie Domnul Iisus Hristos cel Sfânt și Smerit, pentru că n-a făcut așa. Ce străină de inima noastră ne-ar fi fost o astfel de Evanghelie venită cu forța și impusă de sus, și ce greu am fi ajuns noi la credința ei. Ce departe de dragostea sufletelor noastre ar fi fost slujirea față de un astfel de Hristos, și niciodată un astfel de Mântuitor n-ar fi putut cuceri iubirea unei inimi sincere, nici fiorul unui sărut dulce, nici lacrima unei sincere cântări dragi. Mulțimile celor ce sufăr i-ar fi rămas străine și toți cei săraci, flămânzi, goi și singuratici, adică marea majoritate a omenirii, ar fi murit pe totdeauna în nefericirea lor, nemai îndrăzni nici unul și niciodată să se apropie de un Hristos împărat, tocmai ei, cei față de care nimeni altcineva nu are nicio milă și nicio înțelegere. Dar Domnul Iisus Hristos, din tot ce ne-a lăsat scris în Evanghelia sa, a dovedit că n-a avut niciodată niciun fel de încredere în acele pături sus spuse, nu numai pentru că inimile acestora grase și sătule n-aveau nicio nevoie de mângâierile lui, dar nici smințile lor îndopate cu tot felul de teorii îngânfate și de nebunii n-aveau niciun fel de înțelegere pentru învățătura sa. De aceea nici sufletele lor satisfăcute n-aveau nevoie de mântuirea pe care o aducea el. Având tot ce le lipsea în lumea aceasta, păturile suprapuse n-aveau nicio nevoie și nicio dorință după cealaltă. Neconsiderând nimic ca păcat, n-aveau nevoie nici de mântuire. Și neiubindu-se decât pe ei înșiși, nu numai că n-ar fi dorit salvarea și ridicarea nici unuia dintre semenii lor înapoiați, dar nici chiar mântuirea nimănui. Și urându-i pe aceștia și fiindu-le silă de ei, ar fi avut tot interesul ca cei sărași și mulți să le rămână veșnic robi, îndatorați și supuși. Desigur, Domnul Dumnezeu, în bunătatea sa, n-a lepădat nicio tagmă în întregimea ei, numai pentru că mentalitatea obișnuită a membrilor acestei tagme era străină de Evanghelia și de voința sa. Ori pentru că trăsăturile acestei tagme o făceau să fie mai împotrivitoare față de Hristos, ci dragostea nepărtinitoare a Tatălui Ceresc i-a chemat și i-a dorit mereu pe toți oamenii la mântuire, indiferent de tagmele din care făceau ei parte. Și oricine a primit această dragoste sfântă a fost transformat și înnoit, devenind dintr-un fiu al tagmei un fiu al lui Hristos. De la orice nivel de cunoștință s-ar fi aflat el. Dovadă sunt fariseul Nicodim, Iosif din Arimatea, Saul din Tars și atâția alții. Dar tot așa este de adevărat și că, după ce au venit la Hristos, ei, cei care făceau parte din tagma suprapusă, n-au mai avut ce căuta în vechea lor societate și mentalitate. Societatea lor i-a eliminat din mijlocul ei și dacă au vrut să rămână cu Hristos, ei au trebuit să o rupă definitiv cu clanul și cu tagma din care făcuseră parte. Dar această rupere prea puțini au putut-o face. La oastea Domnului situația a fost întocmai așa, dar spre a justifica faptele lor, cărturarii oastei au invocat fiecare în cazul său o mulțime de dizvinovățiri. În fața lui Dumnezeu însă și a legământului sfânt făcut cu el, nici una din aceste motivări nu puteau justifica păcatul trădărilor. Un astfel de act, de fapt, este păcat chiar și numai a încerca să-l justifici. Încă o dată, Domnul Dumnezeu să binecuvinteze excepțiile dacă sunt, iar aceste excepții să ne ierte dacă n-am putut să ne stăpânim durerea acestor constatări și să le tăcem. Am promis însă că vom spune tot ce am experimentat prin suferințe și lupte, iar acest adevăr este o astfel de experiență. Și nimeni să nu se înșele. Oricine vrea să fie un înțelept în Hristos, spune Sfântul Pavel, trebuie să se facă un nebun pentru lumea aceasta. Așa am intrat eu în jugul meu aici, iubindu-L de la început din toată ființa mea și purtându-L cu toată bucuria inimii mele.
Timpul meu petrecut cel mai mult împreună cu părintele Iosif după aceea, lucrând împreună sau stând și ascultând la tot ce îmi spunea el, a fost pentru mine cea mai binecuvântată școală. Asta a fost facultatea mea. Aici, stând la picioarele Domnului Isus, lângă patul celui ce mi-a fost părinte, învățător și prieten 3 ani și jumătate, mi-am adunat și primit eu, prin Duhul Domnului, zestrea cu care am putut lucra apoi până astăzi, tot ce am făcut după ce am rămas fără El. O, ce mare har este să ai de la Dumnezeu un părinte bun, un învățător sfânt, un îndrumător binecuvântat, de la începutul formării tale și chiar și după aceea. Și mai ales dacă știi să prețuiești harul acesta și să te știi folosit de el ca să-l asculți în cel mai cu grijă fel atunci când îl ai și cât îl ai, căci foarte curând vine vremea să ți se ia, iar după aceea mai ai numai ceea ce ți-a mai rămas după ce ai uitat ce te-a învățat el. Cel mai important lucru pe care îl aveam de făcut era întocmirea săptămânală a gazetei Iisus Biruitorul și expedierea ei la timp pentru a putea fi primită pe sâmbătă seara, chiar și în cel mai îndepărtat colț din țară. Foaia apărea pe atunci în câte 10, 8, 10, 12 și chiar 16 pagini. Părintele purta sarcina principală, scriind întotdeauna articolul de fond, prima pagină, apoi cele 2 sau uneori chiar 4 pagini din mijlocul gazetei, care erau baza ei. Pentru aceasta, începând de luni dimineața, își făcea notițele în caietul său, iar seara îmi dicta mie și le scriam. El stătea pe pat cu caietul în mână, eu la măsuța de lângă patul său scriam. Munca asta ținea uneori până după miezul nopții. După aceea plecam și eu acasă, în cealaltă parte a orașului. A doua și a treia seară lucram la fel. Între timp făceam și noi, cei doi, partea noastră, materialul de umplutură pe care ne-l revedea și ne-l corecta părintele. Apoi îl întocmea după importanța materialului paginile gazetei. Tot acest material îl duceam de câte ori era nevoie la tipografie, unde făceam și corectura paginilor, uneori cu Titu sau cu Marini, alteori le duceam la părintele, alteori le făceam singur. Părintele Iosif avea o uriașă putere de muncă și un neobișnuit dar al scrisului și al pătrunderii dintr-o dată și fără greutate în miezul adevărului tuturor lucrurilor. Problema pe care noi nu o sesizam, ori la care noi lucram muncind din greu și îndelung, el o rezolva în câteva clipe, prin câteva trăsături de condei, fără nicio greutate și în cel mai inspirat fel. Ce bogăție de cunoștințe, de idei, de vocabular, de putere, de pătrundere avea acest om mare al lui Dumnezeu. De fiecare dată ne învăța arătându-ne totul cu bunătate veselă și iubitoare, în așa fel încât, dintr-o dată cu ușurință și cu bucurie, desprindeam și noi limpezirea tainelor acestora minunate. Miercuri seara, gazeta trebuia să fie gata de tipar. Joi se tipărea, iar după masă și seara, joi, împăturarea, adresarea și expedierea ei. Fiecare număr de gazetă lucrat și trimis în lume era pentru noi un mare examen și o mare bucurie. Luminoasele pagini ale lui Iisus Biruitorul duceau multe binecuvântări sutelor de mii de frați și sufletei care le citeau din țară și străinătate, iar nouă ne aduceau nespuse bucurii, arătate prin atâtea scrisori de mulțumire venite din toate părțile. Acele sute de mii de suflete care îl aflaseră pe Domnul prin lucrarea oasei Domnului și alimentate mereu cu cea mai aleasă și dulce hrană evanghelică a Cuvântului Sfânt, erau pentru noi comoara cea mai scumpă înaintea lui Dumnezeu. De dragul lor nu luam în seamă nicio amenințare a prigonitorilor noștri și nu ni se părea grea niciun fel de muncă. De multe ori, cu toată boala și suferința lui, părintele Iosif venea de la spital până jos la compactorie unde se făcea expediția foii pentru a supraveghea trimiterea ei la timp. Uneori, când erau prea puțini sau prea obosiți cei de la administrație și compactorie, mai rămâneam și o parte din foi netrimise. În zadar muncim noi, cei de la redacție, zicea părintele,
și cei de la tipografie ca gazeta să iasă frumoasă și la timp. Dacă expedierea ei întârzie și cititorii nu au duminica pe masa lor. Voi nu știți cu cât dor și cu câtă sete sufletească așteaptă fiecare cititor foaia lui, care este singura lui hrană, după care flămânzește o săptămână întreagă. Cu oseneala unei nopți nedormite, noi puteam bucura o țară și o lume întreagă de frați și de surori. Hai, dați-i zor să prindem ultimele trenuri. Câteodată, după plecarea părintelui, unii obosiți și somnoroși se mai duceau îndată la culcare, lăsând pe ceilalți să lucreze și partea lor. Pe măsură ce se termina pachetarea și adresarea foilor, foile pregătite de expediție erau încărcate într-o căroaie mare, cu 2 roți care era împinsă de unul, 2 pe șinile liniei de tramvai până la gară. De obicei asta se făcea noaptea, când tramvaiele nu mai circulau. Toată munca expediției trebuia să o facă cei de la administrație și compactorie, dar pentru că totul trebuia terminat cât mai repede, mai dam ajutor și noi, cei de la redacție, care puteam. De fapt, vonica și marinii fiind bolnavi, rari ori puteau sta în picioare, ori chiar la masă pentru a ajuta. Mai ajuta uneori câte un frate din oraș sau din țară care era în trecere prin Sibiu. Căratul la gară era foarte greu. Cei de la căroaie, uneori foarte obosiți, plecau lăsând ultimele pachete neduse la trenuri. Atunci priveam cu durere la grămada de foi care stătea acolo, parcă plângând și rugându-mă. Mă înhămam eu la căroaia cea grea și o împingeam singur, uneori în fugă, să ajung la timp cu foile ultima ambulanță. Cât am asudat și am gâfâit de atâtea ori și pentru treaba asta. Dar eram fericit când cu mâinile tremurând și cu picioarele împletecite mă întorceam pe la orele 3 dimineața, mulțumind lui Dumnezeu că totul s-a împlinit la timp. Știam că dimineața părintele mă va întreba nerăbdător: Dors, dragă, ați terminat expediția azi noapte? Și ce fericit eram când îi puteam spune bucuros și liniștit: Da, părinte, slăvit să fie Domnul. De fapt, numai după ce știam tot lucrul sfârșit cu bine, puteam să merg și eu liniștit la odihnă. Știam cât de mult se întristează părintele când ceva nu se face bine sau nu se termină la timp. Atunci își frământa cu amărăciune buzele, își frângea îndurerat mâinile cu vinișoarele Veneției pe sub pielea străvezie și îi se iveau lacrimi de întristare în ochii cei cu cearcăne adânci. Pentru puțina noastră râvnă față de Domnul și pentru slaba noastră dragoste față de frați, plângea și suferea el. Nimic nu mă durea atunci atât de mult ca și când vedeam o astfel de întristare pe fața lui. Atunci așa mă vedeam de mic și de nevrednic, încât îmi părea că toată viața n-am fost în stare să fac nimic bun, că 1000 de fapte bune pe care le-aș fi făcut până atunci n-au niciun preț pe lângă asta una rea. De aceea făceam tot ce puteam totdeauna, numai ca totul să se termine cu bine, ca niciodată să nu-l văd decât bucuros. Nu mă cruțam deloc, eram obișnuit cu munca grea, iar Domnul îmi dăduse un trup tare și sănătos. La cei 20 de ani de atunci și la dragostea acelora, nimic nu-mi părea nici greu, nici mult. Ce frumos și fericit face o muncă pe care o iubești și lângă cei pe care îi iubești. Jugul meu cu Domnul și pentru El îmi era și fericit și frumos. Nimic nu-mi părea mai fericit și mai frumos decât când trăgeam la cel mai greu jug, simțindu-L lângă mine pe dulcele, dragul și preiubitul meu Mântuitor, Iisus Hristos. Slavă ție, scumpul meu Mântuitor, dragul meu tovarăș de jug, care totdeauna m-ai însoțit și m-ai întărit și m-ai îmbărbătat. Când te-am simțit lângă mine, trăgând la jugul meu, când m-am simțit lângă tine, trăgând la jugul tău, ajută-mă, așa cum l-am luat de la început, să-l pot duce până la sfârșit, ca la ultima brazdă trasă pe pământul acesta. Să mă poți privi cu bucurie în ochii obosiți, să-mi poți binecuvânta picioarele tremurânde și trupul
ruinat, și să mă poți primi în împărăția ta spunându-mi: bine, slugă bună și credincioasă, bine, purtătorul jugului meu, vino și te odihnești lângă dragostea mea, lângă sânul meu, pentru totdeauna. Amin.